venit cu un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Brawl Stars. Mă fac un videoclip cu Roblox, dar unii dintre voi știu că nu au Roblox, așa că o să ne jucăm Brawl Stars. Așa, s-a făcut update? S-a făcut update oare? Da, s-a făcut update. Așa. Ce să mă joc eu? Astăzi încerc să fac videoclip de 10 minute să văd dacă mă las să postez. Păi de 10 minute modul ăsta. Ok, nu contează. Nici aici. Shop, am ceva gratis. O fi ceva Mega Box, cam că no Brawl. Cam m-am uitat mai de mult. Căci pot să apară Mega Box. Aha, tot Hypercharge-uri. Ok. Așa, o să ne jucăm tot trio. Ca de obicei. Deja am făcut un minut. Așa o să ne jucăm cu cineva. E, dar nu că îți dă cineva așa ca am fi Leon sau ca Piper, să zic. Hai să jucăm cu ăsta. Ce skin pe el? Care, cred că jocul ăsta așa de Hello You. Că îmi place. Jucăm cu ăsta. Că facem de cum videoclipul ăsta, meciul ăsta. Deschidem niște stars apoi. Și cred că facem de 10 minute. Și la final cred că nu știu ce faci. Buzz Lightyear. Da, mai Buzz Lightyear. Ce păcat l-ați pus eu un Brawl așa de bun Buzz Lightyear. Asta știu că nu e Buzz Lightyear. Ok. Uite pe Rico. Rico. I-am dat de poison. Aoleu, ce dă... Nu să iau eu? Sau nu, că ia Piper. Mă risc. Urit! Mai dă unul ăsta? Aha, îl fac pe Carl. Acum și ăsta Surge. Surge nu e Buzz Lightyear. Ciudată ăla. S-a scos Buzz Lightyear. Ia șmecher, m-am jucat și eu cu Buzz Lightyear atunci. Leon! Nu mă spăra! Eu i-am dat cu ăla, dar... Haolo. Colt, ești tu... Fugi! Fugi, Colt! Deja am venit 3 minute. Nu că am venit cu următorul, cred că o să facem cu Roblox sau cu Stumble Guys. Și mi-am făcut deja un videoclip în canal secundar. Și dar tot se numește VerdeX 200, tot aceeași poză de profil, doar că e .20. Și acolo o să vă arăt cum fac eu videoclipul, vă arăt aplicația. Acolo. O să arăt, hai tog. Nu dă bravo din toată din el. Uite, s-au dus și coins. Asta așa. Hai mergem aici la pes. Mă lăsați. Trebuie să iau și pe Rico sau pe Sandy, că o să iau pe Sandy. Trebuie să iau și pe ăsta de la legendare. Și ăla cred că e ultimul asta, că mai apare așa, nu mai am niciun Brawl. Că nu mai bine. Trebuie să facă mai... Da. Așa. A, s-a făcut asta? Mai băgăm un meci? Nu cred că mai băgăm un meci, că nu prea mai am. Din 3 minute mai am. Da, hai. Nu mai am 5 minute.
Nu filmez când timp am. Filmez aici, dacă filmez mai mult de 10 minute, nu mă las să postez. Încă și lungul ăsta, că l-am jucat în viața mea cu ăsta. Dar am așa de formă. Mai trebuie niște coins. Hai să iau pe shop. Mai trebuie niște coins. Hai să iau un gadget. Gen la shop. Să-i băgăm. Ma, ce scump sunt. E mai bine... 100 de double XP. Ce te bă, mă, mie, double XP? Eu am aici 60 double XP. Dar nu știu la ce m-am 100 double XP. Chiar nu știu la ce mă ajută. Hai, doamne, mișcă-te, tableto! Oh, doamne... Tableto, doamne... Așa... Acum... Este că mai bine fac eu o șmecherie. Asta e. Și o să zicem. L-am luat. Nu, skin. Am dat skin pe el. Ce șmecherie. Bă, un veci repede cu el. Cât mai avem timp? 4 minute. Uite, aici e un fel de ofițația lui Draco. Uite pe Draco aici. Toți suntem în daul. Nu prima dată că joc cu Brawl ăsta, așa că trebuie să mă bage cu doi aboți. Și cine are ăsta, Creeper cu Minecraft? Cine are? Mi-am luat asta la Mac. Fugiți! Are 3. Cred că pun un gadget. Pune pe un gadget. Eu blochez ieșirea. Ca să-l fac să vină pe aici. Ca să omor, ca să iau toate diamantele. Dar eu să-i zic diamant. Uite mai aici un diamant, dar... Mă risc? Mă risc. M-am riscat. Pentru voi m-am riscat. Uite acum, aha. Pentru ei m-am riscat. Bravo mie. Nu știu dacă mă las să filmez de 10 minute. Eu maxim filmat de... Că mai mult dacă v-ați postez de jumătate de oră, trebuie să plătesc. Bine e. Yes. Nici nu am folosit. Draco! Asta sunt double XP. Aici trebuie double XP. Hai să adopt, te rog. Leo. Am pus la 10 lei. Mai filmez mult. Hai mai... Să vă prezint toți doi mei. Stai un pic. Păi, alții mai... Hai sau nu? Da? E că nu mai. Să continuăm episodul aici. Și înainte să încheiem episodul, hai să vă arăt ceva. Uite, cu aplicația asta filmez de videoclipuri mobil, așa. Așa că like, subscribe și buton... Deci like, subscribe, comentarii și butonul de subscribe. Pa, pa!